Să dăm grâna aia frumoasă, e de mai și bate fetele anul. Sofia am o filmare cu ea cum face la fete. Bravo, Staru, bravo. Așa. Dai la bebe să mănânce? Dai lui frățiorul tău să mănânce? Bravo. Bravo, Staru, bravo. Când s-o face mare băiatul, îi arătăm filmarea, da? O punem pe YouTube și îi arăți lui băiatul că, uite, aveai grijă de el. Dacă nu te ascultă. Lăsați-l pe mănâncă și... Da, da, vedem că-ți dă să mănânci. Bag acolo. Gicuță mic. Tata s-a plecat să mănâncă pe ea. Bravo, ai mâncat. Poate acum vine cu masajul. Nu vine. Bravo, bravo, băiatul, bravo, așa. Bravo. Așa, Păi, băiatul. David. Să vezi cum face mama. Bravo. Ce faci fă acolo? Stai cu minte. Păi, ia mă. Ești rea rău de tot. Mama, de ce nu tu apă din cană să-i bași tu lui frate tău? Că e mai bună? Bea tu. Eu mă aveau. Încet. Încet.